Bună dimineața! Dimineața am întotdeauna multă energie și una dintre ritualurile mele este să mă duc prin grădină și să văd ce s-a mai făcut. Uite-te, dovleci, e un mare de frunze de dovleci și ce frumos au crescut. Doamne, viața la țară e frumoasă, dar e și grea, e multă muncă. Dacă nu trăiești la țară, nici nu-ți poți imagina. Ți se pare așa idilic, frumos, relaxant, aer curat, plante, flori. Da, dar e muncă. Câteodată îți vine să nu te mai apuci de nimic, să lași totul baltă și să începi altceva. Dar atunci când te plimbi prin grădină și începi să-ți culegi roadele muncii tale, îți dai seama că a meritat tot efortul și că viața la țară e chiar frumoasă și merită trăită. Ia uitați ce roșii frumoase s-au făcut. Sunt bune, nu sunt ele foarte frumoase, câteodată sunt nu așa de aspectoase, dar sunt bune. Și asta este al doilea coș cu recoltă din ziua de astăzi. Arată bine. Acestea sunt păsările mele. De anul ăsta am luat și câteva rătuște, practic 4, că am vrut să văd cum merge cu ele. Doamne, cât se bucură când le dau verdeață. De fapt, totdeauna când mă apropii de ele, atâta se bucură, totdeauna așteaptă să le dau ceva, o delicatesă pentru ele. La sfârșit de săptămână am făcut un weekend de fete. Zic fete, nu contează ce vârstă avem, tot fete suntem. Și a fost minunat, la casa de vacanță a unei prietene, unde ne-am simțit 3 zile super. Așa arată seara. Are și o mică cascadă în curte. Arată foarte bine, cu atâtea luminițe. A fost minunat. Ne-am distrat, am făcut grătare, am râs, am jucat jocuri, am pictat pietre, am stat la povești, am dormit puțin, dar am fost fericită. Am mers prin pădure, este superbă zona, și am cules pietre din acest pârâu. Că mai târziu, după masa, am făcut un atelier de pictură, adică am pictat acele pietre. Mă rog, pictură, o să vedeți că o să vă arăt. Uitați ce minunată este pădurea. Este atât de plăcut să mergi prin pădure, mai ales pe o zi toridă. Cred că cu 10 grade era mai răcoare în pădure decât în afara ei. Superb! Și aici e atelierul nostru de pictură, unde am pictat, așa cum am considerat noi. Ne-a prins o furtună, da, o furtună, tunete și fulgere, încât s-a luat și curentul și am terminat de pictat la lumina aparatului, la lumina mobilului, dar le-am terminat. A fost și o cină romantică la lumânări datorită lipsei de curent. Iar la plecare ne-au salutat niște oi foarte drăguțe. Am plecat pe ploaie, am avut de toate, am avut soare, am avut furtună, am avut ploaie,
Dar a fost un weekend foarte fain. M-am încărcat cu energie, cu multă energie pozitivă. Și a fost plăcut. Sper să mai repetăm astfel de sfârșit de săptămână, dar e frumos. M-am întors acasă și am tăiat lavanda. Lavanda care deja era uscată și care trebuie tăiată. Și vă întrebați ce fac cu oala de lângă. Dar vine Miții, piții, pomponiții, curioasă ca de obicei. Da, deci lavanda tăiată o pun în această oală, folosesc oala ca să-i dau forma rotundă unei coronițe. Asta vreau să fac din lavandă, o coroniță. Și o fixez cu o sârmă de jur împrejur și fiind în oală mi este mai simplu. Am ales o sârmă, practic o rămășiță de sârmă pe care am avut-o prin casă și cu care tare m-am chinuit, fiindcă era adunată într-un ghem nu tocmai bine și se tot încurca și trebuia să mă întrerup, să o descurc și iară să pornesc mai departe. Mă rog, nu e greu de făcut, este chiar simplu, dar când ai o sârmă ca lumea înfășurată cum trebuie. Cu chin cu vai am reușit până la urmă să fac 3 coronițe. Asta e una dintre ele. Este o coroniță de bază. Deci, vedeți, lavanda e alandala înfășurată, dar așa îmi place, asimetric. Și m-am hotărât pe ea să leg niște panglici și să le atârn deasupra mesei de pe terasă. Ce faci, Miți, acum? Păi cum te dai jos? Acum a venit rândul mesei de pe terasă să-i fac un aranjament și am venit cu un coș de metal în care am pus niște scoarță de copac pe care am adus-o din weekendul ăsta când am fost cu fetele. Am pus niște crengi de pom printre. Îmi plac foarte mult să fac decorațiuni cât mai naturale și vreau să pun și 3, să le zic, vaze de sticlă. Sunt niște sticluțe, practic, și asta e o halbă de bere în miniatură de sticlă, pe care am să le pun în acest aranjament și în ele vreau să pun după aceea niște flori din grădină ce găsesc. Da, aici e mai bine locul. Așa arată, cred că bine, cele 3 vaze mici de sticlă. Așa sunt și florile. Am luat niște flori de oregano. Acum pun niște flori de trifoi și niște floricele albe, tot o buruiană este, nu știu cum se numesc. Astea au fost la mine în grădină. Și niște frunze de bambus am mai pus.
pe cealaltă scoarță am pus iar din lavandă am mai făcut eu o coroniță mai de mult și am pus un borcan reciclat de mine în care se poate pune o lumânare, dar mi s-a părut prea mult, așa că m-am hotărât să las numai coșul ăsta de metal și am mai pus 2 lumânări. Mi se pare că arată mai bine așa. Era prea încărcat. Și uite-o pe Miții Piții Pomponiții cum doarme după escaladarea pomilor. Iar aici, în colțul terasei, am pus cealaltă scoarță de copac cu coronița de lavandă și cu borcanul meu în care poți să pui flori, poți să pun o lumânare. Eu m-am gândit să pun o lumânare, că arată seara mai frumos. Și așa arată aranjamentul deasupra mesei. Miroase încă bine pentru că este proaspăt tăiată. Și așa arată cu masa, cu aranjamentul de pe masă. Iar spre seară ne-am relaxat la un foc făcut din crenguțe și din tot felul de plante bolnave care nu le pot arunca la compost și le ard. Miții Piții Pomponiții și ea se relaxează la foc. De data viitoare vă doresc numai bine!